Dacă nu vrei să te duci la cosmetică, poți avea grijă de tenul tău și acasă, preparându-ți măști naturale din ingrediente simple, pe care le găsești cu siguranță în propria bucătărie. Aceste măști naturale sunt simplu de făcut și vor lăsa în urmă un ten perfect. Așadar, iată câteva idei de măști pentru fiecare tip de ten. Mască de față hidratantă pentru tenul uscat. Mierea și uleiul de măsline fac minuni pentru tenul uscat. Așadar, masca de față hidratantă poate fi obținută acasă foarte simplu cu aceste două ingrediente. Ai nevoie de o linguriță de miere și de o lingură de ulei de măsline. Uleiul de măsline și mierea pune-le într-un vas mic de inox, apoi încălzește-le foarte puțin. Masează fața curată cu amestecul obținut, apoi lasă să acționeze măcar 15 minute. Mască de față pentru tenul gras cu aspirină, bicarbonat și ulei de cocos. Ai nevoie de 3 aspirine, o lămâie, o linguriță bicarbonat de sodiu și o linguriță de ulei de cocos. Zdrobește aspirina, apoi adaugă sucul de lămâie și lasă-l să se dizolve. Adaugă apoi bicarbonatul și lingurița de ulei de cocos. După ce ai amestecat bine ingredientele, aplică masca pe față. Lasă să acționeze aproximativ 10 minute și apoi curăță bine fața. Mască pentru orice tip de piele. Un morcov ras se amestecă cu 5-6 picături de ulei de măsline și o linguriță de miere. Mască de față pentru puncte negre cu ou. Poți să folosești fie gălbenuș, fie albuș de ou. Gălbenușul sau albușul se amestecă cu 2 lingurițe de făină de porumb. Se freacă întâi obrazul cu o pânză uscată, apoi se spală. Mască de față cu banană și iaurt pentru tenul matur. Se pasează o banană până când devine cremoasă, apoi se adaugă 3-4 lingurițe de iaurt și 2 linguri de miere. Se aplică pasta obținută pe față și se lasă să acționeze timp de 10-20 de minute.